Mâinile sus, ăsta nu-i concert. Sper că ai banii pregătiți, că nu fac business pe caiet. Muie garda, muie milițienii. Nu mă mai trezește mama, mă trezesc carabinierii. Mâinile sus, ăsta nu-i concert. Sper că ai banii pregătiți, că nu fac business pe caiet. Muie garda, muie milițienii. Nu mă mai trezește mama, mă trezesc carabinierii. Jocul mic, nu vorbi mie pe ton. Care concurență, că ăștia să nu mai afon. Jocul mic, aduceți prosopul. Mișcă nu născuții, nu-i văd nici cu microscopul. 1, 2, 3 și a patra. Public 24 vine lumea, face plata. 1, 1, 2, 6, 6 vine garda. Din peleaua asta nu mă mai scapă nici tata. Micro 14 București, un Inisu și Decebal. Am femei la treabă toate după cașcaval. Dame de lux, nu face anal. Oral, protejat, neprotejat, ocazional. N-ai conexiuni, nici o pe cine zici că cunoști. Târfa să neacă cu ea în timp ce eu mănânc gogoși. Fac un pas în spate și încă 10 în față. Au vrut să facă cheie, au reușit doar o glanță. Cel mai vorbit, cel mai urât, controversat. Cel mai iubit, cel mai băiat și respectat. Știi cum e în viață, câinii la trăursul mergem. Nu-i vorba de greutate, când zic că eu fac cu 10. Vrei respect? Ia zi, cât ai produs? N-ai scris tu la școală câte piese